Salut, oameni buni! Astăzi jucăm un joc horror pe Roblox. Din păcate pe Roblox, da, vrem să ne luăm un joc horror ceva pe Steam mult mai șmecher, o să postăm 100%. Sunt aici cu prietenul meu pe nume Strudel. Bună ziua! Iar astăzi o să jucăm Short Horror Stories, cred că se numește, nu-i așa? Cred că da. Acum ce să jucăm? Sunt mai multe povești, iar noi am făcut două. Dintre aceste povești am jucat noi așa de fan. Trick or Treat și Lily's Game Bright Locks. și Stalker Incident sună mai bine. Deci astăzi o să facem o poveste, iar altă dată o să mai facem încă una dintre poveștile astea. Astăzi facem Stalker Incident. Haide aici, vin o dată. Bine. Mai repede. Incidentul stalkerului. Oameni buni, eu o să vă citesc tot, pentru că știu că o să fie foarte multe subtitrări și o să vă citesc. Pe bune? Da, pe bune. Și nu Serios? știu, aș putea să vă spun în română, nu știu. În episodul ăsta nu o să vă citesc în română, să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să vă citesc în română. Episodul Eu zic viitor. să le citești pe chineză, e mai ușor. Da, eu zic și eu așa. Stăm pe canapea și știrile. Oh, the time. Time passes quick when you're all alone. Dar nu suntem all alone. Da, suntem tool alone. I should probably get started on my homework before it gets any later. Looks like my mom texted me. Mother, don't forget, me and your father are going on a vacation in 3 days. Don't worry, I remember. Erica is still acting super strange. Erica Isaac. Da. I literally saw her looking at me through the window when I told her I couldn't hang out. Strange. Ce mă? Da, se uită la noi. Unde ești voi? Ia să te caut. Aha, deci Erica este stalker-ul, am înțeles, gata, am știut Da, de jocul, nu văd unde e. putem să dăm live, mulțumesc oameni că v-ați uitat la acest episod mirobolant, outro aici, mulțumesc, pa, Da. just joke. Dacă vine asta peste mine, îi dau una de însăvere. În Da. paranteză, fug la etaj, mă închid în cameră să nu mai văd. Îmi cumpăr rocket launcher-ul, nu-i dau cu chipsuri în cap. Așa, I think we might not be a good fit for each other. We You should talk to her about it. About I will be the next few days about it. Ce? Hai, lasă, nu mai știi că e lungă conversația. Hai să mergem sus, Do că your avem temele făcute. homework. Da, oameni buni, începe școala, voi v-ați făcut temele. Îmi cer scuze că vă aduc aminte despre școală. Luni începe școala. Oameni buni, știți gluma cu 5 zile? Care 5, mă? 6, da. 5 Nu, zile. Da, Ia, bă, e fosta noastră, Erica. ia. Și de ce avem doar 4 contacte în telefon? Citește și tu, Father Erica. neighbor. Erica nu citesc, Erica Mileni, eu citesc pe vecinul. Aha, wow. Sorry, I can't hang out today. Recent, we can't break up. We are meant to be together. Wow, e nebună. I'm sorry, Erica, this is just not going to work out. I'll see you soon. Smiley face. Just want to make sure my love isn't doing okay. Aha, deși e turbată. Dați care salmonela, veniți să o luați hingherii. Oameni buni, nu fiți așa de disperați după o femeie / băiat. Da. Nu veniți după ea noaptea. Da. Nu Da, stalkeruiți. se mai și teleportează Ana, are super puteri. Păi da, știi tu că se Dacă mă teleportează. bag în coșul de rufe, să văd dacă mă mai găsește. Ia, ce ne-a spus mama? Mother. Hey, sweetie, I forgot to ask you, but do you mind starting the laundry? Oh, da, hai să o băgăm rufele. Da, și vecinul zisă că mama noastră i-a dat numărul, stai că nu mai văzut, deci că mama noastră i-a dat numărul, că e vecinul de vis-a-vis de așa, că I'm your neighbor, if you need anything, don't hesitate to come be or message me. Alright, Aha. thank you. Da, deci nu suntem singuri aparent. Din Dar practic fericire. da. Din Practic, fericire. da.
Ești tu, rufelele. Așa. Noi, oameni buni, strângem banii pentru un golf. Să ne luăm golf, să mergem pe câmp cu el. Ce, Părea naibii, ce mă speriai. ce mă? Căzut scara, era să cadă scara pe mine. Poate scădea pe cap. Du-te, băi, asta e în casă, era după colț, gata, m-am dus, du-te, bă, uite aici era, bă, du-te, bă, uite aici era pusă, firea naibii, nu mai, gata, eu Păi am da, se plecat. teleportă, ce face? Intră în wc cred că, a? Da, nu mi se pare corect, are hate-uri. Da, eu am puțină treabă aici la Of. Sper că e vecin. Sper că e vecinul și scoate securile lui Eric aia, că nu-i corect, se teleportează. Dați de OP. Dar unde e ușa principală? Asta cred că e, dar nu văd, ia box. Ah. Our love, da, uite acum, hai, la revedere. Stai, lasă ușa deschisă, ce e acolo? Da, n-ai de cutie, are un căcat în ea. You can't just... Sta, mă, dă-te la o parte. Și acum vrea să mă apăr cu cuțitul ăla de ea, dar ea are hack-uri, nu mi se pare corect. Unde ești, fă, ia vino. You can't just get away from it that easily. Nu putem A, da? Mă duc la vecinul, hai. Adevărat, mă bag aici în coșul de gunoi și sunt mai sigur. Ma, dar până ajunge vecinul la noi ne și mănâncă asta. Uite câta stradă, auzi că e aeroport. Na, zici că e Grove Street. Da, chiar zici că e Grove Street-ul ăla din GTA. Oameni buni, avem și GTA, dacă vreți putem să filmăm și GTA. Nu, că nu l-am instalat. I came from upstairs to my Dacă parents. laptopul ăla al tău, strudel, e un cartof. Nu este un cartof, doar că am Fortnite instalat, iar Fortnite-ul este un joc mai tare. Ce ai spus? Fortnite în 2026, marele an al GTA-ului. Și CSGO, dacă vreți să ne jucăm CSGO și să-l obligăm să-și instaleze CSGO-ul. Mamă! Unde fu? E apărut acolo la geam. Nu, eu nu-mi instalez CSGO. Bine, dacă strângem 2000 de like-uri, îmi instalez CSGO. A, da, 2000 de... 2000 de like-uri la anul, poate. Uite ce frumos e, bă. Da, nu știu, mi se pare mie sau strada asta e cam goală, nicio mașină, nimica. Cred că e pustit, cred că îi mâncă aia pe toți. Da. Le dete Aron kill. Da, trebuie să închidem ușa. A, da, putem juca și Minecraft. A, da. Strudel, și Minecraft cu moduri, să nu uităm. Da, avem un server, chiar avem un server, dar e un server de la Aternos, din păcate, e destul de mult lag pe el. Dacă vreți, vă putem da IP-ul și să intrați și voi. Nu e lag, a fost lag. Dar nu mai este. Are sens, da, a fost lag. Că am spawnat noi un monstru gigantic. Da, acum nu mai... Wither Storm, da. Serverul este gen de survival. Gata, închisărăm tot. Local doors lead outside, that lead outside. Survival. E survival, adică nu. Da, ușa de la garaj o închisăși? Nu. Ce cu ușa asta, bă? Ce mașină intră pe aici? Mașina, dar pe aici cine intră? Trotineta? Intră pe aici. Ia uite, da, rocket launcher. Aici a căzut... A, dar stai mai, nu e ușa, asta e ușa. Aici a căzut scara asta. Dar asta nu mă sperai, dar mă sperai de aia, că era, uite aici la baie. Te speriai de aia. Asta miroase chiloții noștri. Bă, împuțit-o. Păi știi, mă, că sunt de astea, sunt nebune de alea. Do your homework, doamne. Nu. Tu l-ai văzut? Unde era? Nu văzut. Era acolo după dulap. Doamne, mă speriam și mai tare și așa. Eu nu prea aud că... Era aici. Aici era. Da, oameni buni, dar unde intră dulap? Se face minusculă. Păi nu. Unde intră? În televizor? Da, oameni buni, eu am muzica pusă pe fundală ca să nu mă sperie așa rău. Păi da, el are probleme cu inima și trudele. Da, pe serios chiar am. Și e mai fricos așa chiar, dacă e el așa când nu e să joace cea horror, el e șmecher, el e mare, da. Dar pe bune mi se pare corect, adică mă sperii de astea pentru că mă sperii, pentru că, nu știu, sunt urâte. Ăsta e vecinul, păi că punem pariu că ăsta e vecinul. E vecina, vino să te... Ia. Ah! Ne demonetizează. Oh, ce pizza are? Ia. N-are, nu scrie. O pizza, cine? Cred că ne comanda aia pizza, e și foame și să... Bă, no joke, eu nu cred că aș mânca. Mama, pe bune, cred că acum am făcut poftă de pizza. Am căzut pe banană. Au. Hop. Au. Ți-ai rupt capul pe banană. Așa, oameni buni, o să pun Instagram-ul al meu și al lui Strudel la finalul videoului și TikTok-ul.
Nu știu dacă el are TikTok, dar eu am. Și... Am TikTok, o să dar n-am pun în Instagram. N-ai Instagram? Am, dar nu ți spun. E, da, ai, că dacă nu vrei followeri, e Nu clar. vreau, chiar nu vreau. Nu, oameni buni nu postez pe Instagram, nu-mi place. Păi cine postează? Bine, postează pisica mea, ăsta e adevăr. Dar vă puteți uita la reposturile mele de pe... Nu vă uitați, vă spun eu, nu vă Ba, da. uitați. Ba da, chiar sunt amuzante. Nici sunt amuzante, dacă vă uitați să nu fie părinții voștri în cameră. La toate. E, nu la toate, la 99%. Mai bagă ea o înjurătură, o ceva. Da, ca și tine. Bă, dar ce nu închide asta marșa de aceea că nu vreau pizza, închide No ușa tip. și lasă-mă, că am nu-i teme. dă durăm tip, nu-i dă durăm bacșiș, bro, ce nesimțiți suntem. A, mă duc cu el, hai. Așteaptă-mă, așteaptă-mă. Da, uite ce încet se dusă. No, cred că fug mai repede ca el. De ce nu se închide ușa, băi, impuțitule? Ia, Închide hai ușa. să mâncăm pizza asta, e pizza pepperoni? Pizza. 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 Poate e o trăvită. Da, și ne băgaia, ne haluginogea și acum ne leagă de pat și acoi ne violează. Păi, hai să vedem. Ia, ne-a sunat. Mother. Ia, let's Hey, see. Billy, sorry. Ok, e bine. Putem să mâncăm. Bagă pizza de asta, că e pizza bună. Dacă, băi, mă băgai în wc. Nu cred că mă vede nimeni, ia, Să mă nu te vede mai cineva. atingi de mine până te speli. Bă, mă vede cineva? Mâncai 200 de felii de pizza, mă îngrășai. Bă, vino încoace dacă mă vede cineva. Ia. Unde-i WC-ul întrebat? La etaj. Din fericire, da, chiar te vede cineva. Pe Mai bune și că le-am aici. dus ascuns. Nu, mă ia, uite aici te ascunzi. Te bai sub alea acolo. Hai că știu că nu mă vezi, zi tu de mă vezi. Că știu că nu mă vezi. Nu te văd, nu. Ești ca pisica aia, știi, se bagă sub pătură, dar rămâne coada pe afară. Chiar, bă, dacă vine Erica asta, nu mă bag eu sub plapumă și plapuma mea are Protection 4. Are Mai Protection fac. 5 Adică, și Thorns ăsta e. 3. Recent, I know you love gifts. Go look in the garage. Why are you doing this? You need me to leave me alone. You are weird. I'm not getting back together with you. Bă, Rovere, dar mi se pare că suntem doi și ne bate o fată. Da, o fată nebună cu un cuțit. Trebuie să Dar și noi avem cuțitul ăla. Ne-l de tăia să ne I apărăm. call the police. I'll call the police if you don't stop. You're a weirdo. I am not getting Trebuia să calde acum, nu să așteptăm. No, you're gonna ignore me. Whatever. Da, adevărat, chiar trebuie să calde acum, să sunăm de acum. Ăla cer să deschide garajul, bă. Și de ce avem 7 băi în casă? Care, Erica? I already told you, go look in the garage. Nu vreau. Marș, cine ești tu? E o Cine ești pasăre tu să-mi moartă, dai nu? ordine? E o Eu mă pasăre. bag în wc. E o pasăre moartă, nu? Da, e o puță moartă. Ah. Mamă, trebuie să facem story time. Trebuie să le facem la oameni story time cu ce s-a întâmplat în excursia noastră. Wait one second. Investigate what Erica did in the garage. Trebuie să le facem oamenilor story time. Am înțeles, e clar. No joke, încă îmi pare rău de el. Strudel. Da, momentele în care Strudel nu mai există. Strudel a murit. Săracul băiat cu pizza. Și s-a dus și lumina. Eu nu mă duc afară, mie mi-e frică. Să vină Strudel. El se duce. Așa, deci oameni buni, trebuie să facem un story time ce s-a întâmplat în excursia din clasa a 6-a din iarnă. Deci a fost o nebunie totală. O să vă dau aici un hint mititel. I-au căzut pantalonii unui coleg. Pantalonii prosopul și s-a văzut. Din păcate, da. Dar nu o să vă spun mai multe chestii. Vă facem story time. Să facem un story time întreg, un video. Yeah, you sent a new text. Așa. Is that you? What are you talking about? Erica this isn't funny. Nu e funny după ce i-a tăiat capul ăla, sărac. I'm going to call the police. You're taking this way too far. Ce se vorbește aici de Erica? Bă, se lua curentul. Frea naibii, tu mi-ai curentul. Bună, Bă! Strudel. Bă, asta cred că s-a angajat la Digi, de ani la curentul. Da. Digi, 4G nelimitat. Care pot?
Da, mă, fotovă... Băi, da, mă, 4G, 5G, ne bag... Anunnaki există. Bă, Vere, chiar că e turbată de aia, băi, turbată. Păi nu vă zici Și care faci- să începe aia și că-i tăie capul lui Blood. Cui? E aici ăla care ne-a dus pizza. Ah. Da, turbată. Da. Ne iubește. Dacă ne If iubește, I can't have you, no one can. Bă, Vere, chiar că e turbată. dacă ne iubește așa de tare, Nu faci pe turbata. nu, dacă ne iubește așa de tare, nu o să ne omoare, deci este bine. Nu, că ideea, neighbor, ia. Hey, are you home right now? Because I saw all the lights shut off in your house. It seems a little weird. And I keep seeing Se someone... sparge geamul. Da. Și zice că văzut pe cineva creepy around. E clar. Ia uite, e cu un cuțit în mână. Pe bune, unde e? E aici, la geamul. Bă, dacă e urâtă. Intră. Eu ajunsei deja. Ce? Eu ajunsei deja, sus, vină Ah. dracu mai repede. Asta e camera părinților. Ei intră aici. Grandul ap. Bă, dar noi n-am avut gusturi bune. Cum dracu ai ales așa urâtă? Păi da, chiar. Și a cui e iubita? A ta. E. Eu n-am. Mamă, ce urât se aude, mamă. Îmi bate inima. Poliția! Ah. Sună neighbor-ul, poliția! Doamne, pupața și picioarele tale! Bă, pața picioarele neighbor. Unde ești, fă? Ia să te văd. Nu, oare o prinseră? Nu cred. Dar la fix, bă, când intra, atunci a venit poliția. Unde-i poliția? A, uite-o. Ălea de gunoi era poliția cu mare. Da. You're alive. Due to your quick reactions, you escaped your ex and you were able to hide and survive until the police arrived. The police... Ce? Da. The Nu police știu never found her. Poliția niciodată n-a găsit-o. Wow. Oameni buni, presupun că Singură. ăsta a fost episodul. Exact. Deja mă doare gâtul și presupun că ne vom revedea iarăși în 5 luni. Just joking. De data asta vreau să facem un episod cât mai repede din nou. Și presupun că o să fie story time. Cu ce s-a întâmplat în excursie, da, v-am spus. Mulțumesc pentru... Nu cred că o să fie. Ce? Păi de ce? Nu cred că o să fie. De ce, Strudel? O să facem de râs un anumit coleg și nu este Ne normal. dă în judecată. Nu, că nu-i Da. spunem numele real. Eu spunem obeza, atâta trebuie să știți. Bine, Obeza. Îi spunem obez. De fapt, dar de fapt e dar nu-i obezul. femeie. E obez, Da. așa. E obeza, dar nu e femeie, să știți. Se zice bine, o să prindă story time-ul. Da, avem Da. mai multe story time-uri. Că am fost... Da. Câte zile au fost? 3. 3 zile, da, 3 story time-uri, am înțeles. Deci, mulțumesc pentru vizualizări, oameni dragi, și ne vedem la următorul episod, care să sperăm că o să fie story time. Pa! La revedere! Pa!